Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea săptămână a lunii iunie, mai precis perioada cuprinsă între 8 și 14 iunie, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Nu pot începe lectura, sau cel puțin nu înainte de a le mulțumi tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Dacă sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, dragilor, este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Desigur, faceți uz de instrumentele puse la dispoziție de către YouTube, like, super like, hype, atunci când vreți să vă arătați sprijinul și aprecierea față de acest conținut. Și acum trecem la lectura noastră și să vedem care este energia voastră, dragilor, energia generală pentru această nouă săptămână. Se pare că voi sunteți într-o energie de transmitere, de ceva care trebuie înțeles despre voi sau despre o anumită situație care vă interesează. Avem Lemuria. Lemuria, să știți că reprezintă unul din acele locuri pierdute undeva pe pământ. Se pare că acest loc a existat cu mult înaintea timpurilor în care cumva am fost expulzați, să spunem, din acea grădină a Edenului. Asta așa ca o mică descriere pentru a înțelege de fapt ce este această Lemurie. Ce ne spune de fapt? Ne spune să creezi cerul aici pe pământ și deja lucrul ăsta se întâmplă. Pentru a dezvolta un pic, aș spune că voi simțiți nevoia să vă construiți o viață mult mai liniștită, mai autentică, mai conectată cu voi, cu ceilalți. Aveți o viziune așa despre cum ați vrea voi să fie viața, dar în același timp înțelegeți că schimbarea începe cu voi, cu modul în care voi alegeți să trăiți, să vă raportați la ceilalți. Posibil ca unii dintre voi în această săptămână să simțiți o nemulțumire față de mediul actual, legat poate, nu știu, de relația de familie, de muncă, etc. Asta voi adaptați. Dar este acel dor de armonie, de sens, de mai bine. Veți dezvolta anumite idealuri înalte despre viața voastră, despre relațiile voastre și despre nevoia voastră de a vă reconecta cu valorile voastre personale. E ca și cum ai vrea să aduci mai mult echilibru în viața ta de zi cu zi. Să ai relații mult mai sănătoase, mai conștiente, dar îți dai seama că pentru a obține toate aceste lucruri minunate, trebuie să începi cu tine și nu cu lumea din exterior și nu cu ceilalți. Da? Să vă mențineți într-o energie pozitivă, într-o viziune pozitivă, dar fără să pierdeți realitatea din teren. Și asta este cel mai important. Tocmai de aceea ni se spune să creezi cerul aici pe pământ, pentru că acest lucru deja începe să se întâmple. O energie minunată și foarte scorpion, aș spune. Foarte scorpion. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion în săptămâna 8-14 iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Apropo de, nu știu dacă am spus, cred că la voi nu, și dacă am spus, mă mai repet, dar nu cred că am spus, dacă se aude un mic zgomot pe fundal, este aerul meu condiționat, fără de care nu doar că n-aș putea să fac aceste lecturi, dar mi-ar fi
destul de dificil să și supraviețuiesc în zona în care eu mă aflu, unde temperaturile deja au început să crească vertiginos și în perioada de vară mai ales ajungem și la 43, chiar 44 de grade. Așa că acest zgomot pe fundal îl face, din păcate, aerul condiționat, fără de care n-aș putea să stau. Eu tocmai am achiziționat acest set de microfoane speciale pentru a lua zgomotul ăsta de fundal și bineînțeles o să fac în momentul în care editez clipurile mele, o să fac tot ce ține de mine ca acest zgomot să nu vă deranjeze atât de tare cum am pățit, de exemplu, anul trecut. Nu este ceva voit, este ceva necesar și eu vă mulțumesc pentru înțelegere. Acum, haideți să vedem. Foarte interesant, avem pe partea banilor și pe partea relației personaje importante și vești și mișcări pentru cei singuri. Dar haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Scorpion, perioada 8-14 iunie, clarificăm 6 de cupe, te rog. Clarificăm 6 de cupe. Se schimbă lucrurile, dragilor. Clarificăm regele de bâte. Ia să vedem ce ne spune această energie pe partea banilor. Clarificăm regele de cupe. Clarificăm regele de cupe, regele de bâte. Regele de cupe clarificăm, eu te rog. Opa. Și mai abitir a ieșit. Clarificăm cavalerul de bâte. Nu știu dacă mi s-a întors ceva. Nu. Clarificăm cavalerul de bâte. Foarte multe zodii de foc, să știți. Ia uite, mă, ce fac. Așa, și surpriza săptămânii. Bun. Haideți să începem cu partea profesională. Avem un 6 de cupe provenit din roata destinului. Să știți că lucrurile se schimbă. Este o schimbare ciclică. Pe partea asta profesională, aș spune, voi profitați de o schimbare. Veți profita de o schimbare care apare la muncă. Dar este ceva legat, cum să spun eu, cu 6-ul ăsta de cupe. E ca și cum brusc această schimbare îți aduce niște idei foarte inspirate. E ca și cum ai zice, domne, revin la ceva vechi, la un proiect vechi. Sau folosesc o metodă pe care tu ai testat-o înainte cu foarte mare succes și care a funcționat. Este o săptămână tare bună pentru ca voi să vă reconectați cu parteneri de afaceri, cu colegi din trecut. Este o reconectare adusă de această schimbare care pentru voi este benefică pe planul muncii. Că vă reconectați, nu știu, cu un amic și prin intermediul lui poate reușești să obții un job. Dau un exemplu. Sau afli prin intermediul tot așa unui personaj pe care tu îl cunoști de ceva ani și poate chiar nu te-ai mai întâlnit cu respectiva persoană, că uite, se fac angajări în cutare loc. Da? Un alt exemplu. Deci, ceva din trecut, dar în care voi ați lăsat loc de bună ziua, ca să spunem așa, sau pur și simplu vine o șansă neașteptată dintr-o colaborare. O șansă neașteptată dintr-o colaborare, dar care la voi are legătură cu ceva din trecut. Se schimbă cumva energiile. E ca și cum ai zice un ciclu, în sfârșit ies din această angoasă, din acest stres la nivel profesional și parcă ți se deschid porțile așa. Da? Mergem mai departe pe partea banilor. Avem
un rege de bâte, energii de foc, berbec, leu, săgetător. Ce îmi spune acest rege? Haideți să-l vedem de unde provine. Dintr-un 10 de cupe și o regină de bâte. Este posibil, nu știu, dacă un cuplu persistă foarte mult zodiile de foc, berbec, leu, săgetător, pe planul ăsta al banilor se pare că ori voi, mai ales dacă aveți și ascendent poate o zodie de foc, voi să fiți capabili să vă fi gestionat bine banii, resursele, le-ați făcut-o cu înțelepciune, ați fost chiar creativ atunci când v-ați organizat bugetul pentru ceva care pe voi vă interesează, că e ceva legat de casă, că e o investiție, că, nu știu, vreți voi să obțineți ceva sau poate că e pentru un eveniment important pentru voi, o realizare care vă o să vă aducă satisfacție emoțională, să simțiți așa că, cum să spun eu, vă mulțumește pe voi, sufletește foarte mult. Ce îmi spune acest rege de bâte pe partea banilor? Că aveți abilitatea și în această săptămână să gestionați niște resurse, niște bani, să faceți o investiție mare, poate, sau să vă planificați foarte strategic bugetul în așa fel încât să vă vină și un mic profit. O inițiativă foarte clară, foarte ambițioasă, care, cum am mai spus, provine tocmai pentru faptul că ați reușit să gestionați foarte bine o anumită situație financiară, o anumită sumă de bani, ați făcut niște economii și atunci, orică este, dom'le, vreau să fac economii pe termen lung, da? Să nu am, sau cel puțin pe termen mediu, da? Și ați atras un anumit profit. Dar acest profit vine în urma unui, cum să spun eu, unui proiect, în care voi ați pus nu doar pasiune, ați fost curajoși, ați riscat. Și atunci apare poate chiar o sumă de bani care să vă aducă, cum am mai spus, satisfacție, pur și simplu. Oricum, partea financiară merge înspre bine. Pe partea relației avem un rege de cupe care desigur vă poate reprezenta foarte bine pe voi, reprezintă chiar zodiile de apă și cu siguranță vă reprezintă pe voi. Avem, ce ne spune acest rege de cupe? Arată foarte multă diplomație, empatie în relație, o relație matură, o relație stabilă, o relație echilibrată, unde voi chiar oferiți sprijin și înțelegere foarte profundă, aveți discuții calme, oferiți suport atunci când traversați momente mai dificile, faceți gesturi de grijă destul de constante, o săptămână tare bună pentru ca voi să reușiți să mențineți o anumită armonie și chiar să consolidați legătura voastră emoțională cu partenerul vostru. De unde provine totuși această atitudine și toate aceste lucruri bune? Păi avem aici așa, încă o dată se repetă zodiile de foc, berbec, leu, săgetător. Dragii mei, nu știu dacă poate acest cavaler de bâte reprezintă partenerul vostru, da? Cineva care are legătură cu zodiile de foc, cum am mai spus, berbec, leu, săgetător. Aici îmi indică cineva foarte pasional, impulsiv, atras mai mult către aventură, către noutate, către mișcare, da? Chiar dacă are sentimente vis-a-vis de voi, e cineva care parcă nu are stare, da? Și oscilează de multe ori, poate între a fi stabil, dar și dorința asta de a acționa, vrea ceva, dar încă parcă nu este complet așezat. Alături de 8 de monede, aș spune că, indiferent de agitația acestui cavaler al partenerei voastre, apare dorința de a construi ceva împreună, de a depune efort. Există o intenție, ca să spunem așa, în cuplul vostru de a investi în ceva, o atenție ori într-un proiect comun, ori chiar în propria conexiune pe care voi o aveți, în propria voastră relație. 7 de cupe, pe de altă parte,
Îmi poate vorbi, există posibil totuși încă lucruri care trebuie clarificate, dar, cum să spun eu, lucruri mărunte oarecum. Pentru că nouăle de monede există un respect care pune, să zicem așa, nu neapărat că, cred eu că este factorul de bază. Între voi există sentimente sincere, există dorință de apropiere, dar există oarecum, unul dintre voi se simte oarecum un pic încorsetat, să spunem așa. Un pic lipsit, să zicem, de o anumită independență, de o anumită libertate. Totuși, voi parcă simțiți lucrul ăsta. Voi simțiți mai mult decât arătați și tocmai asta vă motivează, da? Să investiți în această relație, să analizați posibilitățile care pot îmbunătăți și mai mult relația și eu aș spune că atâta timp cât există sentiment, există interes, se poate reuși. Puteți ajunge la un numitor comun, mai ales că văd cu acest rege de cupe ideea voastră de a fi cât mai diplomați, da? De a împăca, ca să spunem așa, în relație, în cuplul vostru și capra și varza, să spunem. Cei care sunteți singurei, voi, dragilor, avem un cavaler de bâte, încă o dată, zodii de foc, care vine dintr-un 6 de cupe. Dragilor, categoric la voi revine cineva în viața voastră, cu care voi posibil ori să mai fi avut o relație în trecut, ori pur și simplu cineva pe care voi îl cunoașteți de foarte multă vreme. Care vine în viața voastră, acum rămâne de văzut dacă vine să rămână sau este decât în trecere, dar care va avea o anumită importanță în această săptămână. Acest cavaler de bâte, pentru cei singuri, îmi vorbește de o persoană dinamică, aventuroasă, spontană și cu care voi puteți avea chiar o întâlnire total neașteptată. Acum, cum am mai spus, depinde foarte mult de voi și desigur și de această persoană. Acum, dacă voi, de exemplu, aveți lună Venus sau chiar ascendentul într-o zodie de foc, atunci trebuie să vă spun că nostalgia trecutului cu acest 6 de cupe parcă vă îndeamnă să vă reconectați cu cineva din trecut. Sau poate chiar această întâlnire neașteptată să trezească anumite emoții nostalgice cu vreun fost, cu vreo fostă sau chiar cu prietenii mai vechi. Este, până într-un final, nu este nimic rău, pentru că, indiferent de situație și unde vă regăsiți voi, această întâlnire aduce oarecum un confort, să spunem, emoțional, în care voi, în sfârșit, chiar puteți să vindecați ceva ce a rămas nerezolvat sau nevindecat dintr-o relație din trecut. Ei, care este surpriza? Surpriza este una în care iar începe să vă faceți voi tot felul de gânduri. De ce? Ia să vedem de unde pornește. De la un rege de bâte, dragilor, deci categoric asta este o lectură în care zodiile de foc sunt omniprezente. Avem un 3 de bâte și un rege de bâte care pe voi vă dă un pic de stres. Vă dă un pic de stres, de ce? Pentru că putem vorbi de cineva care are o anumită inițiativă. Are o anumită inițiativă la care nu renunță și vine foarte energic înspre voi. Cineva, cum am mai spus, legături de foc, din berbec, leu, săgetător, vrea să vă propune ceva. Acum e posibil chiar să facă o acțiune, nu numai că vă propune, chiar trece la acțiune, dar vă cam creează așa niște stări de neliniște. Vă pune mintea iară
de gândește prea mult. A spune, mai avem o variantă. Acum, toate aceste, nu știu, îngrijorări, stări de stres, gânduri repetitive, anticipezi poate un rezultat și asta îți dă un pic de anxietate. Totuși acest rege de spade poate să fie ori o persoană destul de puternică, cineva foarte activ, cum am mai spus, foarte hotărât, sau chiar voi puteți să fiți, dacă aveți și vreun ascendent într-o zodie de foc, voi care încercați să vă asumați controlul unei anumite situații. Apar, cum să spun eu, toate aceste lucruri vin dintr-o perspectivă pe care ori o altă persoană a gândit-o, ori voi ați gândit-o. Ori o să fiți preocupați de ceva ce încă nu s-a întâmplat, pentru că Treiul de Bâte totuși este o carte a așteptării unui răspuns. Există tendința de a acționa, dar deocamdată până nu vezi un răspuns concret, începi și te frămânți și îți faci tipicele scenarii ale Scorpionului. E ca și cum ai zice, nu poți face mare lucru acum și mintea începe să lucreze bagă suplimentar. Un consum în așteptarea unui răspuns vis-a-vis de o situație. Eu n-aș vedea neapărat ca pe ceva fabulos, este tipic pentru voi. Tipic pentru voi. Gânditul ăla excesiv până în cele mai mici amănunte. Cum de altminte, voi puteți să fiți, cum am mai spus încă de la început, să fiți preocupați de intențiile sau acțiunile unei energii. Să fiți atât de preocupați încât să începeți să vă faceți tot felul de gânduri. Că e o întâlnire cu persoana asta, că e o veste de la persoana asta, că e un răspuns, este ceva care încă nu se vede, încă așteaptă un răspuns, dar la voi mintea deja începe să lucreze. Haideți să vedem care este mesajul final pentru voi, dragilor. Viața este un maraton, dragilor. Nu-ți consuma energia dintr-un singur sprint. Atât de simplu. Avem numărul 1, 4, 14 sau 5, poate să vă spună ceva. Mesajul concret, final pentru această săptămână, dragilor, este acela că nu trebuie să vă grăbiți una la mână și nu trebuie să vă consumați energia brusc. Luați-o pas cu pas, faceți așa cum bine am văzut, creați cerul aici pe pământ încetul cu încetul și nu vă consumați brusc, așa cum bine vedem și cu acest 9 de spade, pentru orice lucru. E posibil ca această situație din surpriza voastră să se termine cu bine. Nu trebuie să te gândești numai la rău dinainte să se întâmple, pentru că totuși se așteaptă un răspuns care nu știu eu dacă va ajunge în această săptămână. Deci nu trebuie să vă faceți tot felul de griji. Puteți să-l adaptați pentru orice domeniu al vieții sau orice situație care este de interesul vostru, această surpriză. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru această nouă săptămână de iunie. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.